Salutare tuturor și bine vă regăsit la un episod de bun de această dată din Brawl Stars, după cum vedeți voi, oameni buni. Ședința Știți că dacă dați înapoi pentru că eu aveam legendară, încă o aveam recuperat puțin oameni buni și azi la ultimul să mă aud la info un bun de dar și un cătări care nu prea are undeva scuzați-mi coul, oameni buni, dar da, mare acolo pentru că mă ajută foarte mult. Like-ul, subscribe-ul, o distribuire pe Facebook și la prietenii voștri dacă mai vreți să facem clipuri cu Brawl Stars. Se strânge la acest episod așa de revenire 2 like-uri. De revenire așa, de revenire. Hai, încă revenire dacă e. Am făcut 2000 de trofee dacă nu știați. L-am pe spate de pe la vreo 500 de trofee. Toți prietenii mei se cam joacă Brawl Stars și nu mai am legendar. La spate. Spate. Oh, no. Hai de capul. Băi, meciul ăsta e rip. Scrieți în comentarii acolo rip. A, ba, nu mai scrieți. Nu mai scrieți că nu e. Gata cu ripul. Gata cu spamul. Gata. Aoleu, m-am băgat și în ce chestie m-am băgat. Oricum episodul ăsta nu o să fie lung, rău, chiar nu o să-l fac lung. Dacă o să fie de 7 minute, nu mă întrebați de ce. Chiar nu vreau să-l fac lung. Îmi pare rău. Pentru că mă aud în ecou că pana mea m-am dus în camera asta, pentru că camera la mine unde filmam eu nu prea am liniște. Dar, da, oameni buni. Hai să luăm pe ăsta. Păi dai numai că la 2000 de trofei, oameni buni, că știți, le-am făcut acum curând, l-am făcut curând. Dar m-am lăsat o perioadă de Brawl Stars și nu m-am jucat Brawl Stars pentru că, da. Așa. Oricum o să aveți editare excepțională. Și sper să mă auziți complet. Nu Carle, Carl. Ia uite, bă, băieților, bă, noi facem toată treaba, Carle, treaba, bă. Luați-l pe Carl, bă. Vedeți că se ăștia prin boșcheți pe aici s-ar putea. Dă, Carl. Hai, Carle, că luăm și noi locul 1 dacă e. Bă, băieți, dacă știți, o luăm. Luăm un locul 1 dacă știți. Dacă știți, vă să dați un big like acolo, luăm locul 1. Luăm locul 1 dacă știți să dați un big like. Uite-ți acolo, e acolo, uite-l. Uite-l acolo. Bine, Carl, am luat și noi locul 1, văd. Vreau să ajung la 3000 de trofei neapărat. Dacă vă vine să credeți, frate, nu a ajuns niciodată nici la 1000 de trofei, n-a ajuns, frate meu. Hai, mai dă și numai rede, cât să încarc aici, nu te să dați și voi subscribe acolo, să apăsați clonoțopelul. Pentru că trâmbețe cu... Mama, nu știu cum are Dorian energia aia. Bum, brum, mamă, skin-ul ăsta e bun, deci nu mă las și doamne că l-am. Nu știu, oameni buni, câte meciuri să mai joc, dar pana mea. Nu mai joc multe, sigur, pentru că episodul ăsta l-am făcut așa spontan, pentru că, da, nu eram pregătit, nu nimic, am zis, hai, filmez, hai, mă duc în camăruța asta, că e gălăgie, pentru că pentru mâine n-am ce face pentru voi. Așa. Bine, las.
Dar mai că stai cam prost, sincer să vă zic. După aia mi-au și skin-ul ăsta. E la cățelușul. Haide, uite-l bă pe ăla acolo, du-te pe el în naibii, că dacă murim și așa câștigăm. Băiatul ăsta vrea neapărat să luăm locul 1, locul 1, numai 1. Sunt mereu pe locul 2. Hai, haide, nu le ultima te șuda pe tine, haide că n-are, haide, mama ce bună e să mor, haide, că e bun, dacă nu băieți, chiar e bun. Acum hai naibii după ălalalt. Uite-l, uite-l, dă-i, doamne. Bă, dar eu sunt prost. Bă, dacă nu era asta, nu știu ce mă făceam. Dai. Hai că dai. Bine. Bine. Ți-a stat bine. Așa, ține like. Cine-i? Bine, las, bă. Mamă, cât de nasă. Ține like. Ține tata aici, ține. Bine, mă, știam că voia să butonul de like și am luat locul 1. Mamă, ce noroi pe mine, bă, noroi. Ce noroi pe mine azi. Așa, trofeele. Bă, băieți, nu știu ce era acolo, de la 15, de când am ajuns la 15. Nu mai vreau să mai văd pe ăsta deloc, frate. Bă, nu era Dynamite, nu era Dynamite, nu Dynamite. Da. Hai, ciocărlie, dă-i. Ciocărlie, să mor de... Nu o să pierd eu cu tine, că am uitat să schimb skin-ul, dar data viitoare să mă schimb. Doamne, mine ești cuvântatul, Doamne. Timp. Bă, când dacă vă jucați Brawl Stars, puteți să intrați în clubul prietenul meu, că eu aici sunt. Sau dacă vă jucați Brawl... Bă, scrieți în comentarii. O să mă uit pe altul telefon, scrieți în comentarii care vreți Brawl Stars. Dacă sunteți 5 de aici care vreți Brawl Stars, fac club să ne jucăm toți. Și apare pe episod, apăreți pe episod. Ca la fiecare din la meci, da, invitați la câte unul. Și facem și live-uri episoade. Vă anunț eu când facem, dacă vreți. Dacă vreți. Să văd câte comentarii avem la ăsta. Trebuie să fiți peste 5 ca să fac club. 2 da, olo, mama, no. Locul 2, băieți, rip. Scrieți rip acolo. Hai că e nebunie pe chat. Pe chat, Cetulescu. Bă, eu oare l-am pe Poco? Întrebare-i? Dai. Haide, că e bine. Haide. Cu gălăgie, trâmbii, hai. Da, băieți, cred că e greș, cred că o dă pe greș, cred că o dă pe greș. Da, bă, mă, ce dădeam până dacă eram... Bă, băieți, bă, dar avem un noroc extrem, frate, și nu mai schimb și ăsta niciodată pentru că sunt foarte bun, foarte extrem de bun. Bine, las, bine. Țineți-mi noroc să împice ceva. Deci dacă am luat o pauză de Brawl Stars și nu mi-a picat acum nimic, am luat o pauză lungă de Brawl Stars și nu mai postez pe canal de Brawl Stars de foarte mult timp, aproape de mult. De vreun an ceva nu mai postez pe canal, dar eu nu m-am jucat mult. Deci rugați-vă, vă rog eu să-mi pice ceva, rugați-vă, vă rog eu când îl deschid acum să-mi pice ceva. Doamne, dați voi acolo dacă să-mi pice ceva, hai, 3, 2, 1, și... Mâine ești cuvânt că te străi, no.
9 pe Shelly, 16 pe Dynamite, că nici măcar nu mi-a fost. Aoleu, Doamne! Hai bă, și că luăm și noi alt skin să vedem dacă mai luăm locul 1. Da, hai să dăm ready. Până să aprinde aici, dați și voi încă un like. Oricum, pe parcursul episodului să vedeți voi like-uri care apar aici. Wow! Mamă, cât de bună e asta, oameni buni! Oameni buni și lume mult, tinele cu voi și cu noi. Bună seara, Doamne ajută, oameni buni și lume multă, tinele cu voi și cu noi. Hopa, Doamne ajută, fuci și iară multă. Hai mă, vrei să fiu cu mine? Mă, la mine, mă, că vă dau acum, vă dau rachetă. Rachita, chitarina, hai că... Nu, și manelele, cel mai prost prieten, nu? Câte, colegul, mamă, cât de bună e ăsta-i pen, frate, sus. No, sigur luăm locul 1, siguranță și încredere. Nu-s aici. Asta se dă una. Și acolo, faolo, bine ești cuvântatul, Doamne. Bă, băi, ce-ar fi să răpăresc acolo și să murim singuri. Uite-l, aolo, bine ești cuvântatul, Doamne. Dai, am prins aici. Și dai bine, mă, am luat locul 1, bă, băi, nu uitați să dați acolo un like dacă mai vreți episodul din Brawl Stars. Și o să mai dăm un match. Da, că m-am auzit, mai dăm un match. Încă unul. Hai, încă unul, să dați voi încă un like, încă unul, like. Bine, hai să vedem dacă puteți să luați și de data asta locul 1, pentru că e foarte bun asta, bă. Când jucam cu prietenii, să mor de nu mai pot să o iau. Dai. Și bine las, bă băieți, bă vă rup, bă. Mama a murit ăla. Mamă, cam groasă treaba dacă știi ce zic. Nu, n-am cum să mă mișc. N-aveam cum să mă mișc, oameni buni. Gata, acum am. Bă, nu-i cu mine, bă, bea mea, scarul. Oricum, episodul ăsta să le editez după ce termin vlogul. No, că pe ăsta l-omoară. Da. Să putea și mai mult, dar cu 2 e bine, decât să pierdem oameni buni. Bine. Nu mai costă o să joc de acum încolo. Dar voi nu uitați să vă subscrieți și ne vedem data viitoare cu trâmbețe, cu sunete. Dar da, oameni buni. Revenim la noi. Ședința de Nu uitați să vă subscrieți, nu uitați să vă like. Ne revedem data viitoare.